Dar ultima primăvară nu m-am postat că a trebuit să fac ce promovări la poliție, că așa mă lasă să fac. Apă, că mi-aș piciorul în el. Știi ce mai bine să joace pe arma aia? Eu nu știu cel mai bine să joace. Ăla nu știe cel mai bine să joace pe apă. Cât e să mă pula, să-mi suși